Salutare și bine ne-am regăsit! În clipul de astăzi facem un drum foarte așteptat, practic cel mai lung drum de când am luat mașina. Este un drum de aproximativ 400 de km la Borsec, la izvoarele de apă minerală. Vom petrece acolo sărbătorile astea de Paști, alături de bunica, și vă luăm și pe voi cu noi. O să avem o încărcare, cel mai probabil undeva la Sfântul Gheorghe. Știu că este o stație de mare putere la Sepsi Value Center pe acolo. O să facem și niște cumpărături, pentru că ne așteaptă sărbătorile și practic avem o grămadă de cumpărături de făcut. În timpul ăsta mașina se încarcă și ar trebui să fie tot ok. Haideți cu noi! Am ajuns la Sfântul Gheorghe cu 47% baterie, cam cât ne estimat. Am uitat să filmez la început, dar atâta era estimarea, că vom ajunge la Sepsi Value Center aici cu 47%. Am prins destul de liber pe Valea Prahovei, am făcut practic până aici 3 ore cu un consum de 143 de Wh, deci 14,3 kWh. Nu e nici mult, nu e nici puțin, având în vedere că am traversat și munții. Am venit și pe autostradă până la Ploiești, deci o treime din drum a fost pe autostradă. Unde am mers cu 130-140, deci nu am făcut rabat. Stăm aici, teoretic ne zice că în 35 de minute ajunge la 100%. Chiar aici lângă stație este și Kaufland, așa că o să mergem să facem niște cumpărături pentru zilele ce urmează. O să stăm la cumpărături și o să venim practic și vedem cât e bateria, atâta e, dar cred că stăm cel puțin 35 de minute, trebuie să și mâncăm ceva, că este ora prânzului. Așa că da, și de aici plecăm mai departe la Borsec, în județul Harghita. Cred că mai facem până acolo, ia să vedem cât mai facem. Borsec. Hai să vedem, mai facem încă 3 ore, da, suntem la jumătatea drumului și am fi putut să plecăm acum și am fi ajuns acolo cu 10% baterie, însă o să mai avem nevoie și pe acolo și nu stau să o pun din prima la încărcat, probabil că o să mai avem nevoie de niște drumuri, așa că vreau să ajung cu ceva baterie acolo. E bine, zic eu, sunt mulțumit, rămâne de văzut chiar cu câte baterii o să ajungem după ce încărcăm aici. Chiar sunt foarte curios și cum va decurge încărcarea acolo, pentru că acolo am o priză casnică. Nu este foarte performantă, pentru că nu prea stă nimeni acolo în casa aceea, dar cred că ne va ajuta și ne vom descurca cu încărcatul. Revin. Mergem să și mâncăm ceva aici la Mesopotamia. Aici este un dita mai centru comercial, deci dacă vreți să faceți un popaj să încărcați mașina electrică, vă recomand. Peste drum acolo este stația de încărcare. Aici avem o grămadă de magazine și avem și Kauflandul, deci este excelent acest centru comercial. Hai că a trebuit să eliberez locul de parcare pentru că deja venea cineva la rând să încarce, tot o Tesla. Gata, plecăm mai departe la Borsec. Să vedem în cât timp ajungem, ar trebui tot vreo 3 ore, avem 184 de kilometri, ne vedem acolo.
și am reușit să ajungem într-un final. A durat cam 7 ore drumul ăsta cu tot cu oprirea de la Sfântul Gheorghe. Dar după 7 ore suntem în comuna Corbu, județul Harghita, la 10 km de Borsec, cum vă spuneam, de unde este celebra apă minerală, locul unde eu am copilărit și am crescut. Am ajuns aici cu baterie 57%. Am avut un consum mediu de la încărcarea de la Sfântul Gheorghe de 11,7 kW. Eu zic că este excelent, având în vedere că din nou am urcat pasul Creanga, apoi am coborât, deci am mai și regenerat un pic de energie. Cred că o să pun un pic la încărcat acum, o să am 100% pentru drumurile pe care o să le mai fac aici. Spuneam la începutul vlogului că nu am un circuit electric foarte bine pus la punct aici, fiind o casă veche, însă am un circuit nou pentru un boiler electric, care ar trebui să mă ajute și să pot să încarc mașina fără probleme. De asta ziceam că cred că o să încerc în seara asta să o las la încărcat, să am mâine bateria 100% pentru drumurile pe care o să le mai am de făcut pe aici și vă țin la curent. Haideți să vă arăt ce frumos este pe aici. Dacă aș putea să pun pe filmare mirosul acestui măr înflorit, Doamne cât de bine miroase și Doamne cât de dor îmi era de locul ăsta. Practic aici am copilărit eu, aici mi-am făcut toate vacanțele la bunici. Nu aș da pe nimic din lume copilăria pe care am avut-o aici. Mi-ar plăcea ca și copilul meu să aibă parte de toate experiențele pe care le-am avut eu aici în aceste grădini și aceste dealuri și cu prietenii pe care i-am avut eu aici. Dar voi face tot posibilul să-l aduc cât voi putea de des aici. Aici undeva sunt munții Ceahlău, fix aici este vârful locolașul mare din Ceahlău, loc unde mergeam cam în fiecare vară, așa făceam o drumeție. Rămâneam și peste noapte la cabana Dochia și era foarte fain așa atmosfera aia de tabără cu băutură, chitară și tot ce trebuie, toate elementele astea din adolescență slash studenție. Da, mi-e dor și de momentele astea, dar da, au făcut parte din copilăria mea, cum vă spuneam, foarte, foarte frumoasă. De aici avem și un fost gater de lemne, aici se tăiau lemne. Bun, e 9 dimineața, mașina s-a încărcat până la 90%, nici n-am supra-solicitat rețeaua, am încărcat cu 7 la 7 amperi. Merg să caut semnal să sun la Digi, pentru că nu avem nici internet, nici semnal la telefonie. A fost o furtună, a rupt cablu a rupt fibra optică și trebuie să rezolv chestia asta urgent, că altfel rămânem izolați aici. Ați făcut o autodiagnosticare împreună cu robotul interactiv și s-a deschis o sesizare în... Hai că au venit într-un final băieții și remediem situația, pentru că stăm de aproape 24 de ore fără internet și este crunt. Vă zic crunt. Super! Suntem din nou online, gata. Am rezolvat și problema cu fibra. Ideea este că cablul care a fost montat inițial de fibră optică era unul foarte slab, era, să vă arăt, ceva de genul ăsta, cu o mică întăritură aici de bambus, dar foarte subțire. El a fost înlocuit cu unul mult mai solid, cu o întăritură de oțel. Problema a fost că
el trebuia să traverseze strada, de acolo, de pe stâlp până aici pe casă și cel mai probabil de la vânt, de la, nu știu, de la vreo furtună a fost retezat. Acum mă bucur că am rezolvat problema asta pentru că, da, nu știu, este foarte ciudat totuși să stai o zi întreagă fără internet și fără semnal. Asta mi s-a părut cel mai nasol, că dacă ai un pic de semnal la telefon, prinzi și un pic de internet, dar să n-ai nici semnal, nici internet, e foarte ciudat în zilele noastre, mai ales când ți-ai organizat toată viața conectat la internet. Adică mi-era foarte greu să accesez camerele de la casă, să văd ce face pisica, inclusiv să văd dacă se încarcă mașina. Dimineața eram foarte curios să văd dacă se încarcă mașina, dar neavând conexiune nici la telefon, nici la mașină, la internet nu am reușit să văd. Deci, da, a fost ciudat, dar e bine să facem și o pauză din asta din când în când, dar nu prea multă pentru că suntem dependenți. În ziua de astăzi internetul este ajuns, mi se pare că a ajuns la fel de important ca și curentul. Mă duc să conectez și mașina acum la Wi-Fi ca să fie și ea conectată. Ia uite ce comoară am găsit în pod. Ia să facem un unboxing. Aici, un unboxing corect. E ceva ce vreau să iau la București. Bun, cam așa arată. Hai să vedem că am adus și un prelungitor aici, între timp, să vedem dacă și funcționează. Sper să nu explodeze acum. N-a explodat, asta e bine. Bun. Ia să vedem. Să vedem pe partea de vinil. Wow! Deci îl citește. Dacă ar fi și vinilul într-o stare mai bună, eu cred că ar merge, dar este foarte interesant acest tac. Cum după atâția ani încă e capabil să citească. Bine. Uite. Wow. Da, asta e tare. Să vedem pe radio dacă ar merge. Nu cred că merge, dar chiar o să-l iau la București să vedem ce putem face cu el, dacă îl putem repara, să-l ținem ca obiect de decor sau cine știe ce utilitate îi vom da, dar da, de mult m-am gândit la acest aparat și mă gândeam că o să-l regăsesc aici, speram să nu-l fi aruncat, dar iată că nu l-au aruncat și o să-l iau să văd dacă pot să-l folosesc. Suntem la izvorul 10, iar apa asta, după cum vedeți, are toate proprietățile caracteristicile trecute aici, un pH de 6,19, 1540 de oxid de carbon, clor, fier, magneziu, avem toate detaliile aici.
și hai să luăm. Gata, ia să vedem cum e. Mamă ce dor mi era. Nu e la fel de carbogazoasă ca cea din supermarket, evident, pentru că aceea este îmbogățită cu dioxid de carbon, dar se simte dioxidul de carbon și are un gust excelent, mai ales că e și rece de izvor. Wow. Când eram mic veneam cu bunicul meu aici și umpleam un portbagaj de sticle de apă și le luam pentru acasă. Să bem, cam o săptămână beam din apa asta și apoi sâmbătă, duminică veneam și făceam refill-ul. Hai să mergem să vă arăt Poiana. Din Poiana Zânelor am venit la pârtia de bob de aici, din Borsec. Aici, în mod normal, este și pârtie de schi iarna, dar vara este și bob din ăsta, de bob de vară, sau cum îi zice. Este dacă nu mă înșel, este al treilea traseu din țară. Primul e cel de la Toplița, apoi avem la Ghime și avem aici la Borsec un traseu destul de lung. Nu știu exact câți kilometri are, dar sigur se găsește pe internet informația asta. Hai să vă arăt niște cadre din dronă în 3, 2, 1. La București, s-a încheiat vacanța aici la Borsec. A fost foarte frumos, am prins o vreme nemaipomenită, dar gata, ne întoarcem la capitală, ne întoarcem la pisicuța noastră. Am încărcat azi noapte mașina până la 89%. Spre surprinderea mea, instalația este destul de bună, merge cu 13 amperi și am încărcat constant cu 3 kW. Am ajuns la 89%, este mai mult decât suficient. Vom face la fel un popas la Sfântul Gheorghe, la plug point. Ia să vedem cu cât ajungem acolo. Ajunge cu 47% baterie. Eu cred că în condițiile astea chiar putem să ajungem până la București. Dar fiind la jumătatea drumului, facem 3 ore până acolo și 3 ore de acolo. O să ne oprim un pic să ne dezmorțim, să mâncăm de prânz ceva și o mai las repede la încărcat cât stăm acolo și o să fie mai mult decât suficient să ajungem până la București cu ea. Da, revenim de la Sfântul Gheorghe.
și iată că după 3 ore jumate am ajuns la Sfântul Gheorghe. Am pus mașina la încărcat, avem 49% baterie, deci am consumat undeva la 40%. Într-adevăr am și coborât. Încărcăm 35 de minute până la 100%. Probabil că voi veni, mergem să mâncăm ceva și probabil voi veni să o mut de aici, să nu țin stația ocupată. Și ne vom continua călătoria. Vom ajunge la, dacă n-am fi încărcat acum, am fi ajuns la București cu 10% baterie. Dar o să încărcăm ca să fim siguri că nu ajung acolo și o pun repede la încărcat, dacă oricum trebuie să facem niște cumpărături și acasă, deci vom mai avea nevoie de baterie. Da. Și succes, după 45 de minute de încărcare, fix când ne întorceam la mașină, s-a terminat încărcarea. Fix acum am primit notificarea, este la 100%. Mi-am dat seama de o chestie pe care chiar vă recomand să nu o faceți ca mine. Adică eu acum nu știu de ce am stat să încarc până la 100%, pentru că a durat foarte mult calibrarea și nu era nevoie de această calibrare, nu mai avem nevoie de atât de mult să ajungem până acasă, puteam să o încarc până la 80-90% maxim și asta să fie tot. Dar na, o să țin minte pe data viitoare. Dar da, deci 45 de minute a durat această încărcare de la 49 la 100%. Spuneam și data trecută că mi se pare foarte tare acest nod comercial aici de la Sfântul Gheorghe, Sepsi Value Center. Avem și Kaufland, avem și Carrefour, puteți și mânca, puteți face și cumpărături și e un nod foarte important pentru Ardeal cât și pentru drumul către Moldova, la Târgu Secuiesc și Onești, încolo spre Bacău. Și na, mie unul mi se pare extrem de comod, cel puțin în cazul nostru, ca după 3 ore, 3 ore jumătate să facem un popas. Avem nevoie și de mers la toaletă, eu sunt genul care bea foarte multă apă și na, mi se pare normal la 3 ore să mă opresc să merg la toaletă și să mâncăm și în timpul ăsta mașina se încarce și să ne continuăm apoi călătoria către București. Bun, gata, plecăm la București. Ne vedem acum. Aici ar fi trebuit să fie happy ending-ul acestui vlog, însă din păcate nu a fost cu happy ending. Chiar în apropiere de Ploiești am avut din nou parte de un incident nefericit. Încercam să scap de un tir pe care l-aveam în față încă de la Cheia. Am prins o rupere de nor și o vreme groaznică, ploaie torențială de la Cheia până spre Blejoi, foarte aproape de Ploiești, și am mers în urma unui tir pe care am încercat să-l depășesc atunci când s-au făcut 2 benzi, însă în momentul în care s-au făcut acele 2 benzi, eu am crezut că tirul nu a vrut să treacă pe prima bandă și să rămână pe banda a doua, însă în realitate prima bandă se unea practic cu a doua bandă. Eu am trecut, am făcut dreapta, am vrut să-l depășesc prin dreapta, lucru pe care nu o să-l mai fac în viața mea și nu vă recomand nici vouă să-l faceți. În momentul în care am trecut în dreapta lui, mi-a aruncat o cascadă de apă pe parbriz, n-am mai văzut nimic în fața ochilor și nu am văzut că acea bandă se unea cu prima bandă. În momentul în care s-a dus apa și am văzut, deja eram la marginea, la finalul acelei benzi și tirul m-a acroșat. Din fericire am scăpat doar cu o sperietură gravă noi și mă rog, mașina o să vă arăt cum arată. Din nou a fost vina mea, cumva șoferul de tir a avut prezență de spirit și a tras și el cumva să ne protejeze, pentru că dacă intram sub roata tirului, vă imaginați ce s-ar fi putut întâmpla. Cum vă spuneam, mașina a fost destul de grav avariată.
dar putea fi și mai rău. Mă bucur totuși că și-a dovedit totuși eficiența, pentru că s-a redresat destul de repede pe carosabil, pentru că am făcut un pic de ping-pong între bordură și tir. Am și derapat un pic, dar am reușit să ne redresăm destul de repede și, sincer să fiu, mașina nu arată la fel de rău pe cât de grav a fost incidentul și cât de tare ne-am speriat. Haideți să vă arăt cum arată mașina. Cam așa arată, aripa din spate este avariată și portiera din spate. Din fericire, partea din față este ok, oglinda iarăși a dispărut și va trebui să mă duc din nou, cred că la cei de la Toplac, în primul rând pentru schimbarea oglinzii, pentru că nu pot să circul așa și da, probabil că o să fac din nou partea din spate tot pe casco, pentru că nu văd altă soluție, dar asta am vrut să vă spun pe final. Aveți mare grijă, mai ales pe vremurile astea și pe timpul ăsta destul de ciudat și ploile astea. Nu încercați niciodată să depășiți prin dreapta, aveți mare grijă de tiruri și cu ocazia asta, nu știu dacă va vedea vreodată acest vlog, șoferul de tir, îi mulțumesc că a avut prezență de spirit și ne-a protejat astfel încât să scăpăm doar cu atât. Da, atât am avut de zis, ne vedem în următorul clip. Ceau!